Salutare oameni și bine m-am regăsit la un nou episod din Minecraft, de fapt la primul meu episod din Minecraft. Astăzi o să încercăm să facem o lume, nu știu cine e băiat acolo, stai să dau sunetul mai încet. Deocamdată o să dăm pe Peaceful, continue, dăm pe normal înapoi și dăm pe Survival, dăm pe... Uitați așa. Dacă vă place numele ăsta, dați acolo un like. Și dacă nu v-ați abonat încă, abonați-vă. Eu o să postez în fiecare zi, când am timp, atunci o să postez. Pentru că nu pot nici eu să postez chiar așa, tot din tot. Ok. Ce naiba, numai câțiva copaci avem aici. Ia să mergem acolo. Și știți ce m-am gândit eu, fraților? Să facem o casă, Doamne, și o lume în copac. Să facem o casă în copac, pentru că arată foarte șmecher. Și nu se pot sui zombie. Așa, da, se pot sui zombie și ne omoară și n-am chef. Ok. Ok, frate, uitați așa. Pac. Băga mea așa. Ok, deci până acum e bine tot. Copacul ăsta să-l spargem. Fain frumos, uitați așa. Uitați foarte frumos. Așa. Așa. Ok. Ok. Pac. Și uitați ce m-am gândit eu să fac. Să facem, uitați așa, fac. Așa. Am făcut două pe din astea. Suntem barosani. Păi nu? Pita. Ok, fie tu să fie. Așa. Of, că... No, ce fain. No, pifiate, bă. Ceapa mătii. Sunt nația lui Dumnezeu. Așa. Așa. Bun, foarte fain. Picat. Am picat. Trebuie să spargem toate frunzele astea neapărat. Și uitați ce m-am gândit ce să facem. Spargem tot lemnul ăsta alb. Așa frumos.
Fain. Dăm asta tot. Frumos. Nice. Punem și aici. Și aici. Ok. Cred că avem destul. De că nu ne mai trebuie. Frumos, nice. Ok, facem aici și frumos. Dar nu trebuie neapărat toporul. Nu, fraților, cine a zis că trebuie cu toporul? Să facem așa, frumos. Da. Of, băgam iarăși ceva să-mi bag. Aici 3 pe 3. Mai punem una să fie 4. Așa. Una, 2, 3. Deci 3. 3 pe 4. Așa, bun. Și aici să punem așa. Of. Ok, punem frumos, nice. Și ultimele cuburi. Ok, acolo sunt 3 și aici una, nu îmi place. Mai punem una așa. Să vedem cum a ieșit, cum. Ah. Acceptabil. Pac. Și m-am gândit să facem așa. Prima parte să facem albă. Nu, de fapt, uitați să facem așa, pac. Frumos. Găsim o mină. Pac. Pac. Unde fogi? Pac. Gata. Avem o lună. Frumos. Nice. Niciodată nu știi când ai nevoie de din asta, așa că... chiar trebuie să luăm și nisip pentru geamuri. Chiar că bine că am venit aici așa. Că ne dotăm. 7 cu 7 și 14, 8 cu 8 e 8 cu 8 e 16. Cât avem? 9. Ne trebuie. Pac. Bun. Ăsta știți de ce îl sparg eu? Pentru că vreau să pun în față la casă. Deci, voi nu vă dați seama ce șmecher o să arate acolo în față. O să arate super. Superb. Eu cred că am destul. Hai de sus. Ok. Uitați, casa noastră, țucătătină, lătătii, așa. O munceruși. Dar eu numai 2 pietre în spate. Dacă de trebuie, adică, what the fuck. Ok, mai trebuie o...
Gata de piață de of. Ia, pe aici nu găsim o mină, ceva. O, aia găsim. E bună și aia, că o să o omorâm. O să omorâm. Omorâm. Bă, vine în poai. Vine aici. Așa, vine aici. Bun. Bun.